trecut multe luni de la moartea lui Nijama. Iar Safura a devenit regină împreună cu Tada. Dar regina regentă, pentru că adevărata regină încă era Chiara. Iar Licăr s-a gândit că ar trebui să plece. Așa că a renunțat la coroană și la rangul său de prinț. Și-a plecat împreună cu noua lui iubită Afia să-și înceapă noua viață. Iar Licăr și Afia s-au mutat în peștera unde Nijama îi crescuse pe el și pe sora lui. Afia urma să devină mamă. Iar Licăr avea să devină tată, dar lucrurile nu au mers așa cum plănuise el, căci blestemul îl ajunsese și pe el. Ai nevoie de ceva, Afia? Iese! Împinge, respiră, respiră adânc. Bine, bine. Sunt aici, Afia. Sunt aici și te țin de lapă. Ușor, ușor. Bravo, Afia. Primul nostru pui din cei 7 care vor urma. Am să te numesc Nijamu, după numele bunicii tale. E bun, dragule. Mai este unul. Licăr, te rog, ieși din peșteră. Intră după ce vei auzi toate mieunelile. Bine, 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 te las. Sper să fii bine. Pentru Afia era greu să nască 7 pui, deoarece ea era foarte fragilă și nu suporta durerea. Curând ieșise și al doilea. Ieșise al treilea. Mă avea de scos un singur pui, dar ultimul... Și ultimul ieșise mort. I-ai născut pe toți 7. Oh? Unul e mort, dar nu contează, îi iubesc pe ăștia 6. 6 sunt destui. Ai îndurat mult, dragă, ca să-i naști, dar cred că vom fi cea mai fericită. Afia? De ce ești rece? Afia? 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 Afia! Nu, nu, nu! Nu! Dar Afia, pentru a-i naște, a plătit prețul. În timpul nașterii, după ce l-a scos pe ultimul pui mort, a murit și ea.
Măcar i-am pe ăștia 6. 6 sunt prea mulți. Au nevoie de lapte. Și mama lor nu le mai poate da. Ah, via. Iubirea vieții mele. Bine. Să vedem ce avem aici. Și o să-ți dau numele Sahila. Nu știu de ce, dar îmi place. Ție, pentru că semeni un pic cu tatăl meu, dar ai ochii verzi, o să-ți dau numele aproape ca el. O să te numesc, în loc de Taio, Teio. Pe tine te voi numi Fauti. Pe tine, tu semeni cu mama ta. O să-ți dau numele Afia, pentru ca ea să trăiască în tine. Afia. Iar pe tine voiam să te numesc Kondo, dar ai murit. Și la fel și mama voastră. Afia. Săraca de tine. Ce o să mă fac eu cu atâția pui? Nu.